Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar pe dragoste, bani și surpriza pentru sufletul tău, să vedem despre ce este vorba. Ce trebuie tu să știi. Pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi citirea, te afli într-o așteptare. Văd aici o persoană supărată, văd o conexiune cu zodia Taur, Fecioară, Capricorn, Rac, Scorpion, Pești. Cineva se află într-o așteptare, dar văd un bărbat care își face tot felul de iluzii, cineva care e trist sau poate să fie o persoană care are niște probleme de sănătate. Da? Cineva e supărat aici. Însă mai văd și o problemă care poate avea legătură cu banii, ceva ce durează de mult timp. Poate aștepți un răspuns legat de o bancă, legat de niște cheltuieli. Ok, spânzuratul. Din punct de vedere personal, văd aici pentru unii o conexiune cu zodia Pești, dar pentru alții văd o perioadă dificilă, o perioadă în care relația e ținută pe loc. E durere, e suferință, e sacrificiu. Cineva începe să te vadă dintr-o altă perspectivă sau tu începi să vezi persoana de lângă tine într-un alt mod. Începi să-l vezi dintr-un alt punct de vedere. Da? Văd un blocaj, fie o lipsă de comunicare. Pentru unii văd o problemă de sănătate a unei persoane foarte dragi. Și ce anume se întâmplă? 5 de cupe. Aici văd că urmează să primești o veste care inițial e posibil să nu-ți placă, însă văd aici că cineva se va uita iarăși spre trecut. Da? Indiferent ce se întâmplă, trecutul revine, trecutul bate la ușă, pentru că fie tu, fie cealaltă persoană trebuie să vindecați o anumită rană pe care o aveți. Rana asta se va repeta la nesfârșit, dacă nu se rezolvă. Cineva îți poate oferi o veste privind o amânare, privind un blocaj pentru alții dintre voi. Hai să vedem, așadar, despre ce este vorba. Da? Ce se dărâmă? E ceva legat de o persoană mai tânără, de o aventură. Cineva care și-a făcut tot felul de planuri. Da? Cineva care și-a făcut tot felul de iluzii. Văd aici o persoană care are mai multe opțiuni și nu știe ce să facă. Cuiva îi pare rău pentru că s-a comportat într-un mod copilăresc aici și îți va spune acest lucru. Poate să fie ceva legat de un drum pentru unii. Șase de bâte. Da? Totuși eu văd aici bucurie, văd mulțumire, împlinire. Însă, în general, în cadrul acestei discuții sau în cadrul acestei întâlniri se va discuta foarte mult de faptul că cineva nu primește suficientă atenție, faptul că cineva nu dă dovadă de seriozitate, cineva se comportă ciudat, evită să discute. Hai să vedem ce se mai întâmplă. Turnul, ok, un adevăr care iese la suprafață, o schimbare foarte mare aici. Primești o veste care schimbă destul de mult lucrurile. Uite, pentru unii poate să fie vorba despre un nou mod prin care tu vei acționa sau un nou mod prin care persoana asta acționează. Pe de altă parte, văd aici o nouă persoană care apare în viața ta. Sau poate e cineva din trecut care revine și își schimbă comportamentul, doar că tu nu vei vedea acest lucru. Da, văd o legătură cu zodia Balanță, zodia Taur pentru unii dintre voi. Da? Un mod diferit de a acționa care are legătură cu o femeie. Și uite, eu văd aici liniște, văd pace pentru sufletul tău. Hai să vedem îngerii ce spun, ce părere au îngerii despre situația asta. Poți să te vezi cu un prieten, cu o prietenă.
Îngerii spun să ai încredere. Situația asta necesită încredere. Încredere în tine, încredere în această persoană, încredere în relație. Pentru că, uite, cineva se va elibera. Da, dragilor, aici pentru unii văd o despărțire care deja s-a produs sau veți auzi de o despărțire. Veți auzi de un final, cineva pleacă, cineva închide. Pentru că este timpul să preiei controlul asupra vieții tale. Da? Aici mi-apare clar așa ceva. Fie este vorba despre o despărțire de care auziți, fie chiar se pune problema de așa ceva. Să vedem în continuare, bani și carieră. În primul rând avem 9 de monede, deci fie în momentul de față ești sigur pe tine, ești stabil financiar sau ai ceea ce îți trebuie, ai strictul necesar, te văd o persoană independentă, sigură pe ea în momentul de față. Și ce anume se întâmplă? Moartea, văd mai mulți bani sau o transformare foarte mare, o legătură cu un scorpion. Aici se va provoca o schimbare foarte mare în viața ta din punct de vedere profesional. Unii e ca și cum terminați un proiect și vă vin bani. Alții văd aici că reușiți să faceți rost de niște bani, poate chiar să rezolvați ceva legat de o bancă, ceva legat de o sumă mai mare de bani, de o moștenire. Hai să vedem. Se schimbă niște reguli pentru unii dintre voi. Luna, o conexiune cu o femeie. E o schimbare aici care momentan nu este ascunsă. Inițial nu vei înțelege despre ce este vorba, însă e important să-ți asculți intuiția. Ia să vedem. Regele de cupe. O conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Uite, poate să fie o schimbare aici legată pentru unii, fie de o problemă de sănătate a unei persoane, fie de un concediu pe care ți-l iei, dar mai văd aici că ai legătură cu o persoană care fie lucrează în zona medicală, fie e o persoană care are niște probleme și care te poate sfătui într-un mod greșit. O curiozitate foarte mare pe care o vei avea, dar și un adevăr pe care îl vei afla. Cineva aici e ca și cum vrea să facă o investigație. Fie primești un sfat de la cineva și persoana asta nu are nicio intenție să-ți ofere sfat, ci pur și simplu doar încearcă să comunice cu tine. Fie pentru alții e bine să fiți puțin atenți la un bărbat care pregătește ceva, pregătește o schimbare. Văd din nou o conexiune cu zodia pești. În unele cazuri văd clar că viața privată vă va impacta foarte mult și viața voastră profesională. De schimbările care apar acolo. Hai să vedem și oracolul ce spune. Vorbește despre mai multă stabilitate, despre securitate financiară, deci poți să rezolvi niște probleme. Mai am o informație pentru cineva. Văd aici niște bani pe care îi poți da pentru o problemă de sănătate a unei persoane dragi ție sau bani pe care îi dai pentru o problemă de sănătate și rezolvi situația. Dar uite, mie mi-apare un bărbat. Da? Poate să fie soțul tău, poate să fie cineva care dorește să semneze un contract cu tine, cineva care dorește să comunice cu tine. Dar uite, eu văd multă bucurie, multă bucurie. Deci această transformare este benefică pentru tine. Hai să vedem surpriza, în ce context. Surpriza ține de bani, regina de monede, sau surpriza ține de statutul tău. Da? Pentru că regina de monede mai înseamnă și soția. Acum, dacă încă nu ești soție, urmează, sau în privința asta e povestea. O legătură văd cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Simte-o că are legătură cu viața ta privată. Fie e o decizie pe care tu o iei aici, da? Fie este vorba despre o femeie care îți dă o veste. Și ce anume se întâmplă? Nebunul, wow, o eliberare foarte mare, văd aici, o bucurie uriașă, un nou început pentru tine din punct de vedere financiar, o creștere foarte mare.
Poate avea legătură și cu o nouă persoană pe care o poți cunoaște, dar și cu un moment în care, să spun așa, pot apărea tot felul de inovații, de schimbări. Poți să cunoști o nouă persoană sau situația în care tu ești se schimbă. Ce-i cu nebunul ăsta? Wow, cumpătarea, o conexiune cu un săgetător. Văd aici vindecare, văd bucurie, bani care apar din două părți pentru unii dintre voi, dar văd aici pentru alții și cineva care vrea să se împace cu voi. Da? Cineva care vrea să se împace cu tine. Sau este vorba despre o conexiune cu un suflet pereche. Deci apare cineva și va fi nevoie să alegi. Nu vei ști ce să faci. Da. Deci e vorba de dualitate, de decizii. Niște discuții pe care le vei avea foarte rapid, da? Și care te vor mira destul de mult. E cineva care te privește de mult timp și vrea să intrați în contact, vrea să comunicați, dar nu știe cum să facă, nu știe cum să abordeze povestea. O legătură văd cu un suflet pereche. Cineva deodată așa vine către tine. Da? Da. Ia să vedem noi de ce anume. Uite, cineva vrea să-ți ofere un cadou. Cineva vrea să-ți ofere apreciere. Cineva vrea să-ți propună o afacere, un nou început. Și e ceva extrem de benefic pentru sufletul tău. E ca și cum ești pus în fața faptului împlinit. Într-o situație. Pentru unii, da, poate avea legătură cu o căsnicie. Să vedem îngerii romantici ce spun. Îngerii romantici vorbesc despre o relație dintr-o altă viață sau despre o fostă relație, cum am spus eu. Ți se spune să stai optimist asupra vieții tale, să gândești pozitiv. Și îngerii vorbesc despre o dragoste adevărată, o dragoste care poate să dureze o viață întreagă. Hai să vedem ce spune oracolul. Despre o provocare, da? Legată de o relocare, legată de o casă. Cineva depășește un anumit obstacol și vrea să se mute cu tine sau vrea să își schimbe casa. E ceva legat de justiție. Provocări. Pace, liniște. Deci, tu aici primești o veste, da? Se întâmplă ceva total ieșit din comun, care îți va aduce pace, îți va aduce liniște. Și din nou, uite, se repetă mesajul. Deci, tu primești niște vești aici în legătură cu o căsnicie, în legătură cu o avansare la muncă, niște vești în legătură cu o persoană care poate deja este într-o relație stabilă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut deja acest lucru, tot îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.